și nu va mai fi nimic blestemat, iar în ea va fi tronul lui Dumnezeu și al mielului, iar robii lui îi vor sluji. Ei îi vor vedea fața și numele lui va fi pe fruntea lor. Acolo nu va mai fi noapte și nu va fi nevoie de lumina lămpii și de lumina soarelui, fiindcă Domnul Dumnezeu va lumina peste ei și ei vor domni în vecii vecilor. Și mi-a spus: aceste cuvinte sunt adevărate și vrednice de crezare, iar Domnul Dumnezeul duhurilor profeților l-a trimis pe îngerul lui să le arate robilor săi cele ce trebuie să se întâmple în curând. Iată, eu vin curând. Fericit este cel care păzește cuvintele profeției acestei.